ești, mă? Of, dragoste, of, iubire, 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 of. Ce cușcă? Cușca 15. Avem și aici. Da, tata. Ce avem și aici? Săracul. Frumosul. Vedeți? Asta-i 30. Da, fetița, da, fetița. Da. Uite și poți. Ce fetița! Vai, ce de... Ce, tati, ce iubire, ce iubire, ce este, ce este? Ce iubire! Da. Of! Da, tati. Da, rezervat. Ce o să faci? O să mai... Tot ce e fără hârtie. A, n-am văzut, am văzut-o pe aia cu 41. Așa aici numai, nu? Da, nu aia doi. Așa, băi, veselile. Păi și după ce trec 14 zile alea, până la urmă, ce se întâmplă cu ei? E eutanasia? Ce să le facem? Păi da, legea zice că e sănătoși să nu fie eutanasiați, numai cei bolnavi, aici nu...